Morfină. Morfina este principalul alcaloid pe care opiul îl conține, adică e tata la opiacee. Morfina aparține grupului de medicamente numite analgezice narcotice. Tabletele de morfină sunt utilizate pentru ameliorarea durerilor pe termen scurt, acute, sau pe termen lung, cronice. Atunci când morfina este utilizată pe o lungă perioadă de timp, poate da dependență psihică sau fizică. Vă mai aduceți aminte ce ziceam la heroină? Blochează niște receptori, nu mai simți durere? Același lucru se întâmplă și aici. Pe perioada războaielor mondiale, morfina devenise un înger păzitor al soldaților răniți. Și nu doar al soldaților răniți. Nu știu dacă știți, dar inventatorul Coca-Cola era dependent de morfină. Și niște băieți importanți din perioada nazistă, dar nu mă duc acolo. Pe parcursul istoriei, morfina a ținut în viață foarte multe persoane, mai ales persoanele care au suferit o operație de amputare. Adică băi tete, picioare tete, atât. Inimă, share de la, intrați la mine pe canalul, știu pe undeva pe aici, cercul ăla, dați click, dați follow și ne auzim la episodul 4. Salut!